Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Marina ucraineană spune că Rusia își retrage apărarea aeriană în Crimea, dezvăluind alte direcții. Rușii avansează în direcțiile Toretsk și Pokrovsk, spun analiștii Deep State, o veste tristă, o veste proastă pentru noi. Bombardamentul rusesc continuă, Moscova rămâne tăcută cu privire la propunerea de întâlnire pentru pace, spune Zelensky. O parte dintre fondurile Rearm Europe vor fi direcționate către apărarea Ucrainei, declară un oficial al Uniunii Europene. Vedem și despre ce sumă este vorba. La final, așa cum știți, în fiecare dată vă prezint evoluția fronturilor, hărțile Deep State și a Institutului pentru Studiul Războiului și informațiile principale pe care analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului ni le oferă. Pentru a menține controlul asupra Crimeei ocupate, Rusia saturează peninsula cu sisteme de apărare aeriană, lăsând alte zone fără apărare. Vedem știrea. Marina ucraineană spune că Rusia își retrage apărarea aeriană în Crimea, către Crimea, dezvăluind alte direcții. Reprezentantul marinei ucrainene, colonelul Dimitro Pletenciuc, în direct la Radio Liberty, spune că densitatea apărării aeriene în Crimea este mai mare decât în multe regiuni ale Federației Ruse. Crimea este o valoare simbolică și logistică pentru Rusia. Densitatea apărării aeriene pe insulă este mult mai mare decât în multe regiuni ale Federației Ruse. Din cauza sancțiunilor și a lipsei de microelectronică, rușii au oportunități limitate de a recupera pierderile. Pletenciuc a declarat că de la începutul anului 2024, forțele ucrainene au distrus un număr semnificativ de sisteme de apărare antiaeriană rusești, sediul flotei Mării Negre și alte instalații. În ciuda pierderilor, Rusia continuă să lanseze drone din Crimea. Acestea sunt instalații mobile care pot fi mutate, dar folosesc în principal locații diferite. Trebuie să ne uităm la documentul final. Sunt sigur că protocoalele limitate, mijloacele și obiectivele relevante vor fi descrise acolo, ceea ce este cel mai important lucru. Mergem mai departe la o știre care nu este prea bună. Rușii avansează în direcțiile Toretsk și Pokrovsk, spun cei de la Deep State. Și vedem aici pe hartă zonele. Noaptea de 13 mai, proiectul analitic Deep State a relatat despre înaintarea forțelor de ocupație rusești în Toretsk, precum și în apropierea mai multor așezări în direcția Pokrovsk, din direcția Pokrovsk în regiunea Donetsk. Conform hărții de luptă actualizate, trupele rusești au efectuat un avans parțial în Toretsk, precum și în apropierea așezărilor Romanova și Novo-Olenivka în direcția Pokrovsk. Bombardamentul rusesc continuă. Moscova rămâne tăcută cu privire la propunerea de întâlnire de pace, spune Zelensky. Președintele Zelensky a declarat că bombardamentele și atacurile rusești continuă în contextul planurilor pentru o întâlnire între partea ucraineană și cea rusă în Turcia pe 15 mai. Din păcate, lumea încă nu a primit un răspuns clar din partea Rusiei cu privire la numeroasele propuneri de încetare a focului. Bombardamentele și atacurile rusești continuă. Moscova a tăcut toată ziua cu privire la propunerile unei întâlniri directe, o tăcere foarte ciudată. Rusia va trebui oricum să încheie războiul și ar fi mai bine să o facă mai devreme, nu are rost să continuăm crimele, mai spune Zelensky. O parte dintre fondurile Rearm Europe vor fi redirecționate către apărarea Ucrainei, declară un oficial UE. Și vedem despre ce e vorba. O parte dintre cele 800 de miliarde de euro, aproximativ 888 de miliarde de dolari, destinate programului Rearm Europe, va fi utilizată pentru a oferi sprijin militar Ucrainei, a declarat comisarul UE pentru apărare, Andrius Kubilius, într-un interviu acordat publicației
European Pravda, adică Adevărului European, publicat pe 12 mai. Președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, a prezentat pe 4 martie planul ReArm Europe, o inițiativă în 5 puncte menită să consolideze capacitățile de apărare ale continentului în fața escaladării agresivității rusești și a schimbării politicii SUA privind relațiile transatlantice. Și să vedem cât primesc ucrainenii. Doar statele membre pot contracta împrumuturi în cadrul instrumentului de 150 de miliarde de euro, dar pot folosi aceste fonduri pentru achiziții comune cu Ucraina, în special achiziții în industria de apărare ucraineană pentru nevoile forțelor armate, a spus acesta. Fondurile pentru apărarea națională pot fi folosite și pentru cumpărarea de arme pentru Ucraina, a spus Kubilius. Și din cele 650 de miliarde de euro care sunt destinate cheltuielilor pentru apărare națională, o parte poate fi cheltuită și pentru arme pentru Ucraina. Aceasta va fi o decizie a statelor membre. Și acum trecem la ziua 1175 a războiului din Ucraina, la data de 13 mai. Rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 1070 de militari, 2 tancuri, 14 vehicule blindate de luptă, 62 de piese de artilerie, iar lista cu pierderile rusești în Ucraina o vedeți în această imagine. Referitor la hărțile Deep State, să vedem dacă s-au actualizat modificările fronturilor. Ni s-au prezentat niște modificări în zona Pokrovsk și în Toretsk, nu? Așa. Vorbim despre aceste zone. Aici este Novolenivka, o suprafață de aproximativ probabil până în jumătate de kilometru pătrat, undeva la 50 de hectare. Aici avem o altă suprafață, tot așa zic eu, de vreo jumătate de kilometru pătrat. Și în zona Toretsk, dacă ne uităm, avem 2 suprafețe minuscule, dar fac parte din Toretsk. Asta este scara la 1 kilometru, da? Și dacă ne uităm pe hartă și vedem aceste 2 zone, în total ele nu însumează nici măcar jumătate de kilometru pătrat, dar sunt niște zone, așa cum se vede, dintr-un cartier din Toretsk. Din păcate, rușii au reușit să avanseze în Toretsk după ce ucrainenii au reușit să stabilizeze acest front pentru foarte, foarte mult timp. Dacă ne uităm, în zona Ceasoviar frontul rămâne intact, cât și în zona Kupiansk, așa cum se poate vedea, nu au existat fronturi care au fost să fie modificate, care să fie străpunse de către ruși. Zona Vovceansk, de asemenea, este una stabilă, iar în nord, mai la nord spre Kursk, în direcția Sumă, vedem că ucrainenii încă dețin acele 2 zone. Se vede că sunt undeva la, să zicem, 4 km pătrați, dincoace vreo 10 km pătrați. Deci în total maxim 15 km pătrați deținuți de către Ucraina în zona rusească a Kurskului. Și acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 12 mai, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Oficialii ruși par să stabilească condiții pentru ca Putin să respingă o inițiativă a președintelui ucrainean Zelensky de a se întâlni pe 15 mai la Istanbul pentru negocieri
bilaterale de încetare a focului. Vă aduceți foarte bine aminte că ieri v-am spus, și ăsta a și fost titlul materialului nostru de ieri din Ucraina, că Putin nu o să meargă la Ankara să se întâlnească cu Zelenski. Și îmi mențin această previziune că Putin nu o să facă acest gest. Se pare că Rusia a desfășurat un regiment în mare parte ceremonial al Serviciului Federal de Securitate FSB pe linia frontului din regiunea Donetsk, probabil în încercarea de a genera teama de viitoarele avansuri rapide ale Rusiei. Și avem aici hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Belgorodul, Sumă, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheie materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu evitați să-l distribuiți mai departe pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult pentru tot efortul vostru și pentru că ați urmărit până la final acest material.